doilea, nu știu cum zice ăsta, panel, seminar, workshop, cum vreți voi, trebuie să facem un pic, e ora 9 și un sfert. Deci trebuie să fim mult mai relaxați, deși subiectul e unul foarte greu, Jocurile Olimpice. Foarte greu subiect. Bună seara, poftiți. Dacă o intra cineva de la bere. Da. Numele meu este Cristian Chinapirta. Nu știu, cel mai câți mă cunoașteți drept chinezul. Eu sunt blogger chinezul, celebru blogger chinezul. Și zic asta pentru că, să trăiască șeful mare la o bere, nu de-a mea, pe banii altora. Zic asta pentru că un principiu extrem de important în social media e următorul. Dacă nu te lauzi tu, nu o să o facă nimeni altcineva. Așa că lăudați-vă dacă veți cu ce. Da? Am primit onoarea să moderez, sau ce fac eu aici, acest workshop cu Jocurile Olimpice, pentru că sunt îngrozitor de mare fan de ce înseamnă spirit olimpic. La mai mult, la același principiu, am avut ocazia să particip, să văd să fiu în stadionul olimpic din Londra la Jocurile Olimpice la 3 seri de atletism. L-am văzut de 2 ori pe Usain Bolt alergând. Și am văzut 2 recorduri mondiale făcute în fața mea. Deci pe cine altcineva puteau să cheme să modelez această prea frumoasă adorare. Eu am fost acolo, că tot vorbim de branduri și relațiilor cu ce înseamnă spirit olimpic, eu am fost acolo în calitate de ambasador Farmec. Și am pus, da, bine mă, am încercat inclusiv test cu acidul hialuronic ăla, știi? Adică, foarte frumos am fost acolo. Nu de frumos ce războla Farmecul, știi de ce? Pentru că aici am un suflet foarte mare. Și când mă prind o campanie, cum am prins asta cu Farmec, știți ce am făcut? Am dus bloggerii cu mine acolo. Am luat un steag mare și am zis, bă, cine vrea să vină cu mine la Londra, să salute, să transmită un mesaj sportivilor români. Și 85 de bloggeri au zis, da, răspund prezent, vreau să mă duc cu tine la Londra. Și m-am dus cu steagul în 26 de locuri din Londra. Stăteam așa cu steagul și îmi făceam poză. Lumea zicea că ăsta e cu pucul, asta este. Zicea că din România, ziceau, ok, nici o problemă. Dar ce mai important, că eu am făcut un fel de mini-campanie, da? 85 de bloggeri, am avut în jur la 150.000 de afișări, cu vreo 80.000 de unici. Am atins cu campania asta făcută de mine. Ce vreau să zic cu asta? Că social media e suflet. Nu sufletul. Social media e suflet. Cine înțelege asta, și nu unici și viewership-uri și nu știu, le calculăm după. Pui suflet întâi și după aia discutăm. Eu mă opresc aici, frate, că dacă... Și o să le invit pe Tașu Cosmin să ne povestească. El e de la trustul Sârbu Pro. Bună seara. Și o să ne povestească de ce au făcut ei, cum au făcut ei de telecomandă Jocurile Olimpice, pe știrile ProTV. Stai mă, lasă-mă să termin că după aia zic. Știrile ProTV.ro și sport.ro. Și eu o să mai intervin așa când nu trebuie, bineînțeles.